Salut! În video de azi o să vă arăt cum se face integrarea de Google Consent Mod V2. Principiile pe care o să vi le arăt sunt valabile pentru orice CMP și pentru orice tip de implementare custom în care ne folosim de banner-ul clientului. Așa că stați aproape și nu uitați, dați un like, dați un subscribe și dați un share. Mulțumesc! Bun, după ce am configurat toate Google Tag-urile prin Google Tag Manager, deci practic am făcut migrarea din cod în Google Tag Manager, putem să implementăm și Google Consent Mod V2 pe site. Hai să vedem. Practic implementarea care o să fac acum e valabilă pentru orice tip de CMP, orice implementare custom, doar că ea diferă în funcție de cum se transmit informațiile în site-ul clientului. La acest client o să utilizăm Cookie Script, o să mergem pe contul de Cookie Script, pentru că mi se pare că ar fi cea mai avantajoasă variantă pentru acest client să rămână pe planul gratuit. La Cookiebot, planul gratuit este destul de limitat, deși este o soluție foarte bună. Va trebui să introducem site-ul clientului și să urmăm instrucțiunile. Practic, acesta este site-ul clientului. Limba va fi în limba română, banner-ul, pentru că este un site pentru România. Alegem tipul de banner, aici neapărat să alegeți acest tip de banner ca șansele de interacțiune a userilor cu bannerul să crească. Ne uităm puțin cum arată site-ul clientului și ar merge aici cu culoare de galben. Aici, Technology, nu selectăm nimic. Aici e vorba să scaneze site-ul, să vadă ce cookies-uri sunt setate în acest moment și cum sunt configurate. Îl lăsăm să scaneze. Îi dăm Finish. Ca să îl instalăm banner-ul, mergem aici pe Installation. Mergem pe Google Tag Manager, copiem acest URL code, mergem în contul nostru de Google Tag Manager, apăsăm aici pe New, la Tag Configuration selectăm, să găsim în galerie template-ul de la Cookie Script, pentru că avem un template aici în galerie. Căutăm după Cookie Script. Uitați, acesta este. Îl adăugăm la Workspace. Îi dăm permisiuni. Bun. Aici trebuie să punem codul copiat din Cookie Script. Și aici la Default Consent, deocamdată le lăsăm pe toate denied. Apoi vom face cu niște variabile dinamice și așa puteți să faceți la orice tip de implementare. Să puneți în loc de aceste valori statice, să puneți variabile dinamice bazate pe ce se întâmplă în momentul în care este instanțiat acest banner de consent pe site. Iarăși, trigger-ul trebuie să fie pentru default, trebuie să fie consent initialization all pages. Denumesc tag-ul, îi dau o denumire de Cookie Script, default, să știu că este cel de default și îi dăm un save. Bun, acum, după ce am configurat să ni se declanșeze acel banner de consent, dăm un preview, ne conectăm la site și în momentul în care ne conectăm la site o să apăsăm un F12 să vedem, mergem la Applications, Cookies și ne uităm ce cookies-uri sunt
în momentul de față. Avem doar Clarity care se declanșează, doar acest cookie-uri. În momentul în care acceptăm toate cookie-urile, dorim să transmitem un nou eveniment de update. Deci când apăsăm acest buton, vedeți, ne se pune acest cookie script consent nou care conține aceste valori. Acum eu trebuie să citesc acest cookie. Ca să citesc acest cookie, merg în Google Tag Manager, la variabile și creăm o nouă variabilă pe care o să o denumim după numele cookie-ului, cookie script consent, și alegem de ce tip să fie, va fi de tip first party cookie și va citi acest cookie de tip first party. Deci o să citească acest cookie. Acum hai să vedem cum arată variabila noastră de first party cookie și ce valori citește. Dăm un preview, mă conectez din nou la site. Nu s-a conectat la site, merg să zic pe evenimentul de window loaded, dau pe variabile și văd că a citit aceste valori din acel cookie. Acum, pe baza acestor valori, voi face tot așa niște variabile care o să transmită aceste valori dinamice. Hai să vedem ce se întâmplă dacă eu șterg cookie-urile. Mi se declanșează din nou bannerul de consent. Bun, și acum apăs pe refuză cookie. După ce am apăsat pe refuză, vedeți, nu mai avem nicio categorie înăuntru și este action reject. Deci, practic, putem să facem în momentul în care ștergem cookie-urile, dau un refresh. Deci logica va fi următoarea. În momentul în care eu să zic acceptă doar cookie-urile de targetare, atunci o să am categoria aceasta targeting. Vedeți, o să avem targeting și atunci doresc să îi dea valoarea granted la tot ce ține de ads storage și așa mai departe. Ca să văd cum arată, practic. Așa arată. Asta e valoarea care o ia. Și atunci trebuie să fac o variabilă de tip reject stable. Deci mă duc în Google Tag Manager, pe variabile, dau new. O să o numesc pe aceasta consent targeting. Tipul variabilei va fi de tip reject stable. Se va folosi de variabila de first party cookie pe care o citește și dacă în această variabilă de first party cookie avem targeting, atenție să fie exact cum este în variabilă, atunci output-ul va fi granted. Dacă nu, default-ul va fi denied. Aici la Advanced Settings lăsați asta cu Ignore Case, dezactivați aceste două opțiuni și dați un Save. La fel trebuie să facem și pentru cealaltă valoare. În cazul nostru, în cazul de față, dăm din nou un refresh, testăm efectiv ce se întâmplă și așa puteți să faceți la orice CMP, la orice consent banner custom, verificați ce se întâmplă și customizați according, să zic așa. Bun, în cazul de față când accept toate, eu mai am categoria aceasta de unclassified. Mă duc să văd cum arată. Arată așa, unclassified. O copiez
Mă duc în Google Tag Manager, pe variabile, mă duc pe variabila care deja am făcut-o de regex table pentru targeting, dau pe 3 puncte, o copiez, fac una nouă de consent unclassified, bun, pun aici unclassified, mai tocat să văd dacă am copiat-o bine, da, așa este unclassified, dar lipsește așa, pun aici, este granted, altfel este denied, dăm un save. Bun, acum mergem pe defaultul nostru de cookie script și înlocuim la fiecare tip de storage cu variabila care am făcut-o. În cazul nostru acesta va fi consentul de targeting. Acestea vor fi unclassified. Dăm un save. Și acum pentru partea de update vom face un nou tag. Ne vom folosi de template-ul din galerie de la Simo Ahava de consent. Este vorba de acest tag. Dăm un click. Adăugăm la workspace, îi dăm permisiuni și îl adăugăm. Și în cazul acestui tag va fi de tip update, va updata consentul în urma acțiunilor pe care le face utilizatorul. În cazul nostru va fi update și ne vom folosi de aceleași variabile dinamice. S-ar putea să aveți în unele cazuri mai multe tipuri de variabile, dacă vi se trimite și Analytics Storage sub altă formă. În cazul la cookie script văd că așa se trimite, doar faceți încă o nouă variabilă. Bun, aici apăsăm, dorim să trimită și add click-ul, da, dorim să trimită GCL ID-ul, doresc să trimită și push data layer event. O să-i punem o prioritate mai mare la acesta, în cazul nostru să-i punem 999, prioritate mai mare de trigger, și aici la trigger o să-i punem exact evenimentele la care să se declanșeze update-ul. Deci, în cazul la cookie script, văd că se declanșează două noi evenimente. Astea vreau să le pun în momentul în care se declanșează aceste evenimente să-și facă update. Deci adaug de aici pe plus eveniment nou. Va fi de tip custom event. Mă duc să văd exact cum se numește acest custom event. Primul se numește cookie script categoria classified. Pun aici, dau un save. Bun, al doilea eveniment la care vreau să se declanșeze update-ul de consent este cel de targeting, cookie script categorii targeting. Merg aici, apăs pe custom event, tipul este targeting, dăm un save și ne mai gândim dacă ne lipsește vreun trigger de aici, de la consentul de update, să văd să mai fac niște acțiuni pe site, șterg din nou cookie-urile, deci le șterg din nou, dau un refresh să se declanșeze din nou banner-ul și să văd ce alte acțiuni mai poate face utilizatorul. Utilizatorul poate să
refuze. În cazul nostru, dacă refuză, atunci să vedem dacă ni se declanșează un nou eveniment. Și în cazul nostru, da, se declanșează un nou eveniment care se numește Cookie Script Category Strict. O să-l punem și pe ăsta ca și trigger la update. Deci îl adăugăm și pe el. Dăm pe plus, selectăm ce tip va fi, de tip custom event. Dăm o denumire, dăm un save, deși acesta va fi. Să vedem dacă mai poate face userul pe o acțiune care să declanșeze update-ul. Dau din nou refresh. Cred că deja le-am cuprins cam pe toate. Poate să apese aici pe arată detalii și să aleagă doar anumite cookie-uri, să zic că le alege doar pe cele neclasificate și salvează și închide. În cazul ăsta cred că se va declanșa doar evenimentul de unclassified și pe ăsta l-am pus deja în tagul nostru. Bun, acum că am făcut testele, dăm aici un refresh, ștergem cookie-urile, ne conectăm din nou la site-ul clientului, deci dăm un preview, ne conectăm, și în momentul ăsta cookie banner-ul se declanșează. Vedem în cazul nostru că se declanșează page view și evenimentul de view item list, însă dacă dăm un F12 să vedem ele cum se trimit, o să vedeți că pingurile sunt anonime, GCS-ul este G100, ceea ce înseamnă că Add Storage și Analytic Storage sunt denied, da? Deci este implementat Advanced Consent modul. Bun, și acum testăm dacă accept toate cookie-urile, merg înapoi în tag Assistant. Văd că s-a declanșat acest eveniment de GTM Update, Consent Update. S-a declanșat și sunt granted toate. Ceva nu ne-a funcționat aici. Acestea funcționează, în schimb acesta nu merge bine. Vedem pe variabil ce s-a greșit. Consent Targeting spune că este false. Deci ceva lipsește la variabila de consent targeting. Merg la variabile. Da, și am uitat acele ghilimele de la sfârșit. Pentru aceasta nu a văzut-o. Dau un save. Testăm din nou să vedem că funcționează de data asta. Ne conectăm din nou la site. Mergem din nou pe evenimentul de GTM Consent Update. Dăm pe Consent și vedem că de data asta aștept să le ia corect. Ele sunt toate approved pentru că am acceptat toate cookie-urile. Ok, șterg cookie-urile. Dau un refresh la pagină. Vedem că de data asta totul este denied pentru că n-am interacționat cu banner-ul. Aleg doar cookie-urile de targetare, salvez și închid. Ar trebui să se declanșeze update-ul, s-a declanșat, se trimite ca și granted doar aceste valori. Bun, deci asta este implementarea de Google Consent Mode dinamic, cu care ia date din variabilele configurate de noi, respectiv citește cookie-ul care este pus, cookie-ul acesta, citește valorile și în funcție de ce interacțiune face userul cu pop-up-ul de consent, așa se trimit dinamic valorile, dacă a acceptat sau dacă a respins. Practic, această implementare puteți să o faceți pe orice site, doar trebuie să verificați exact ce se întâmplă în momentul în care userul interacționează cu site-ul, cum sunt puse aceste valori în cookie
sau în local storage. Vă uitați în browser, dați un F12, verificați și faceți variabile în așa fel încât să transmiteți consentul în mod corect. Bun. După ce ați făcut această implementare, intrați în contul de Google Tag Manager, apăsați aici pe Admin, la Container Settings, dați Enable Consent Overview, dați un Save, mergeți pe Workspace, la tagurile voastre și aici aveți această opțiune pe care trebuie să dați click și să puneți fiecare tag dacă are nevoie de consent adițional sau nu. În cazul nostru, toate sunt taguri de Google care au deja un built-in consent. Nu mai trebuie să le punem consent adițional. Așa că le selectăm pe toate, dăm pe acel buton și punem că nu au nevoie de consent adițional, apăsăm pe Save, salvăm și practic am configurat dinăuntru din Google Tag Manager tot ce ține de parte de consent. Aceste două taguri le facem în folder separat de consent, le punem aici. Bun, nu uitați, după ce ați făcut modificările în contul Google Tag Manager și totul este funcțional, să dați un Submit, să spuneți ce modificări ați făcut și să dați Publish la container. Până nu dați Publish la container, modificările care le faceți în contul vostru de Google Tag Manager nu sunt live. Bun, sper că acest video v-a ajutat, v-a fost de folos. Nu uitați să dați un like, să dați share și vă mulțumesc foarte mult de vizionare. Pa, pa!